Bueno, buenos días, soy Alina María de Almeida Souza, soy asesora técnica del Consejo General de Enfermería y estoy coordinando el proyecto FEMIN. Este proyecto... Bună ziua, mă numesc Alina de Almeida Sousa, sunt coordonator tehnic în cadrul Consiliului General al Asistenților Medicali din Spania și sunt coordonatoarea proiectului FEMIN. Este proyecto es de importancia para el avance de la mujer en el mercado laboral. Este un proiect foarte important și are foarte multe beneficii pentru integrarea femeilor pe piața muncii. Es también un proyecto de interés de enfermería, una profesión que es mayoritaria en número de mujeres. Este de asemenea un proiect foarte important pentru profesia de asistent medical, o profesie unde predomină femeia. Y es un proyecto también importante para la unificación de la Unión Europea. De asemenea, este un proiect important în ceea ce privește unificarea regulilor la nivelul Uniunii Europene. En términos culturales. În ceea ce privește în termeni culturali. La enfermería europea también mayoritariamente femenina. În cadrul serviciilor de asistență predomină femeile și la nivelul Uniunii Europene. Cada vez más se reúnen fuerzas de igualdad. Din ce în ce mai mult observăm egalitatea în această meserie. Para el trabajo femenino. În ceea ce privește femeile. Y también para la armonización de los pueblos europeos. Și, de asemenea, în ceea ce privește armonizarea regulilor la nivelul tuturor țărilor care fac parte din Uniunea Europeană. Para el Consejo General de Enfermería de España es una oportunidad de conocer enfermeros de Europa. Pentru noi, cei de la Consiliul General al Asistenților Medicali de aici din Spania, este o șansă de a cunoaște alți asistenți medicali din Europa. Intercambiar conocimientos. Să facem schimb de informație. Y ampliar ese espacio cultural que es objetivo de la Unión Europea. Și să ne mărim acest spațiu cultural, care este și unul dintre obiectivele Uniunii Europene. Todos los participantes del proyecto han demostrado un interés particular en participar de las actividades. Toți participanții, beneficiarii acestui proiect, au arătat un interes special pentru toate activitățile desfășurate aici. Y de poder intercambiar, aunque fuera un tiempo tan limitado, con ustedes. Deși timpul a fost destul de limitat, au încercat să profite și să afle cât mai multe lucruri. Y se espera que esta haya sido una oportunidad de conocer Madrid. Sperăm că de asemenea aceasta a fost și o ocazie foarte bună de a cunoaște Madridul. Y intercambiar algunas informaciones de contenido de la igualdad de la mujer en el trabajo entre Romania y España. Și am putut face schimb de impresii să vedem cam la ce nivel se află egalitatea între bărbați și femei comparând țările noastre, România și Spania. Porque Diego, Janus y la visita de ayer a la Fundación Atenea, todos tentaban convertir sobre el tema de la mujer y cómo en España se trata de cumplir las normativas de la Unión Europea y del Estado español. Și Diego Ayuso, care a făcut prima prezentare și aici la spital, și
la vizita făcută la Fundația Atenea, peste tot toți cei care au făcut prezentări au încercat să vă arate cum se implementează regulile Uniunii Europene aici în Spania și, bineînțeles, reguli referitoare la integrarea femeii pe piața muncii și egalității de șanse. Todos este ejemplo del Sistema Nacional de Salud Español que ustedes tuvieron la oportunidad de escuchar a través de José Luis. Și ați avut ocazia să cunoașteți și sistemul sanitar din Spania prin prezentarea lui José Luis. Pues muchas gracias. Vă mulțumesc. Noi vă mulțumim. A usted.